Planul celest. O revelație care transcende timpul, spațiul și așteptările omenești. Înainte de întemeierea lumii, un plan a fost ascuns în Dumnezeu, necunoscut lumii, dar descoperit printr-un apostol unic, ales nu dintre credincioși, ci dintre cei ostili. Aceasta este povestea planului. O arhitectură divină, sculptată în veșnicie și depusă în epistolele din închisoare ale apostolului Pavel. Cine a fost Paul înainte să devină Paul? El a fost Saul, un nume care înseamnă cerut, un bărbat cu credențe religioase ireproșabile, un persecutor al acelei credințe pe care avea să o definească. Transformarea din Saul în Paul nu este doar o simplă schimbare de nume, este un semn al celei mai radicale mutări de identitate din întreaga istorie a omenirii, din vechea creație spre cea nouă, din lege la har, din condamnare spre filiația cosmică. Intervalul dintre Saul și Paul nu este întâmplător, este profund teologic. Saul reprezintă omul vechi, omul care caută pe Dumnezeu prin fapte, prin eforturi religioase. Paul reprezintă noua creație, omul prins prin har, refăcut prin întâlnire cu divinitatea. Între aceste două nume se află întregul abis dintre lege și Evanghelie, dintre efortul uman și darul divin. Pe drumul spre Damasc, ceva s-a întâmplat care nu se mai întâmplase niciodată înainte și nu s-ar mai întâmpla niciodată la fel. Pavel nu l-a întâlnit pe Iisusul pământesc al celor 12 apostoli. El l-a întâlnit pe Hristosul glorificat, transcendent, ceresc, un Hristos dincolo de mormânt, dincolo de aparițiile învierii, înălțat peste toate cerurile. Această întâlnire nu a fost o continuare a vechii Evanghelii, a fost inaugurarea a ceva cu totul nou. Pavel stă ca prototip al harului pur și absolut. Nu avea nicio pocăință anterioară, nici fapte bune care să-l laude, nici o lege pe care o păzea în momentul chemării sale. El era, de fapt, activ, persecutând biserica, orb de zelul său, când harul l-a oprit. Dacă harul ar putea să ajungă la Saul din Tarso, poate să ajungă la oricine. Acesta este tiparul. Aceasta este dovada că mântuirea este în întregime de Dumnezeu, în întregime liberă, în întregime separată de meritul uman. Misterul apostoliei lui Pavel este inseparabil de misterul pe care i-a fost încredințat să-l vestească. El nu a fost pur și simplu chemat să predice Evanghelia Împărăției a celor 12. A fost rânduit să dezvăluie un secret păstrat ascuns încă dinaintea veacurilor, un secret atât de profund încât chiar îngerii nu l-au înțeles. Acesta nu a fost o extindere a programului profetic. A fost o paranteză în planurile veșnice ale lui Dumnezeu, inserată între suspendarea ceasului profetic al lui Israel și viitoarea sa reluare. În trăirea lui Pavel întâlnim echilibrul divin între transcendență și suferință. A fost purtat în al treilea cer, în raiul însuși, și a auzit cuvinte interzise a fi rostite de om. După revelația supremă, i s-a dat un ghimpe, un mesager satanei, trimis să-l lovească. Răspunsul lui Dumnezeu nu a fost îndepărtarea, ci destul. Harul meu este de ajuns. Puterea mea se arată desăvârșită, tocmai în slăbiciune. Ghimpele și revelația sunt două fețe ale aceleiași economii divine. În centrul Evangheliei lui Pavel se află temelia harului, Evanghelia lui Dumnezeu. Îndreptățirea, adică a fi declarat drept înaintea lui Dumnezeu, nu prin fapte, ci prin credință. Reconcilierarea, restaurarea unei relații frânte între Creator și creația lui. Acestea nu sunt doctrine periferice. Ele sunt ziduri purtătoare ale întregului edificiu al mântuirii. Fără ele, edificiul se prăbușește. Cu ele, nimic nu poate să-l clătina. Epistolele către Efeseni, Coloseni, Filimon și Filipeni reprezintă apogeul revelației pauline. Scrise din închisoarea romană, conțin cel mai profund și cel mai concentrat conținut teologic din întreaga scriptură. Aceste scrisori reprezintă punctul de cotitură. Aici, Pavel dezvăluie taina tainelor, că scopul veșnic al lui Dumnezeu nu a fost niciodată simpla restaurare a lui Israel, ci crearea unei entități complet noi, trupul lui Hristos, cu o destinație mult dincolo de ceea ce profeții au prezis. Revelația supremă IMI, trupul unificat. În Hristos, zidul despărțitor vechi dintre iudeu și neam a fost dărâmat. Nu doar împăcați, nu doar aduși aproape, ci uniți într-unul. Un singur om nou, un trup, un duh, un acces către Tatăl. Iudeul nu absoarbe pe neamul, nici neamul pe iudeu. Ambele se dizolvă într-un ceva cu totul nou. Aceasta nu este împlinirea legământului lui Avram, este descoperirea a ceea ce era ascuns în spatele lui. Descoperire supremă 2. Destinul supracelestial. Trupul lui Hristos nu este destinat nici pământului, nici măcar cerurilor din cadrul programului profetic.
Alocarea lui este domeniul supracelestial, cele mai înalte ceruri, locuința lui Dumnezeu, mult peste orice principat, putere, domnie sau nume. Se evidențiază 3 niveluri ale chemării: scopul suprem al lui Hristos, alocarea cosmică în locuri cerești și limitele pământene ce definesc acest veac. Casa adevărată a credinciosului este dincolo de stele. Revelația supremă, treci, împăcarea universală. Sfera scopului răscumpărător al lui Dumnezeu este de natură cosmică. Nu doar mântuirea fiecărui suflet, ci împăcarea tuturor lucrurilor din ceruri și de pe pământ cu Dumnezeu prin Hristos. Fiecare tulburare din univers, fiecare relație ruptă dintre creație și creator, își găsește rezolvarea în cruce. Planul nu este parțial, este complet. El cuprinde întreaga creație. Arhitectura veacurilor. Planurile lui Dumnezeu se desfășoară prin vaste epoci ale timpului, pe care Pavel le numește veacuri. Linia profetică se întinde de la creație până la promisiunile Vechiului Testament, îndreptându-se spre împărăția lui Israel și spre întoarcerea Mesiei. Apoi vine paranteza, epoca actuală a Harului, dispensația misterului, ascunsă din veacuri și generații. Și în cele din urmă, consumarea, când toate lucrurile vor fi cuprinse în Hristos, iar Dumnezeu va fi toate în toate. Înțelegerea poziției noastre în această cronologie schimbă totul. Care este poziția actuală a credinciosului? Nu rătăcește, nu așteaptă în incertitudine, ci este ancorat. Așezat în locurile cerești în Hristos Iisus. Deja înălțat, deja poziționat, deja binecuvântat, cu fiecare binecuvântare spirituală din tărâmul supracelestial. Credința chemării acesteia nu este o strădanie în sus, ci o odihnă în ceea ce a fost deja asigurat, ancorăține. Poziția este fixă, destinul este sigur. 3 bogății spirituale în Hristos formează piatra de vârf a acestei arhitecturi cerești. În primul rând, bogățiile harului lui, dăruite nouă prin iertare și răscumpărare. În al doilea rând, bogățiile slavei lui, moștenirea rezervată sfinților în lumină. Iar în al treilea rând, bogățiile moștenirii lui în noi, căci Dumnezeu însuși numește poporul său ca propria sa comoară prețuită. Acestea nu sunt doar promisiuni viitoare. Ele sunt realități prezente, depuse în noi de Duhul, pentru a fi explorate și locuite acum. Planul ceresc nu este un vis îndepărtat. Este identitatea ta, chemarea ta și casa ta veșnică.